Deci astăzi 27 octombrie 2022. Suntem din nou încărcat la crap pentru chiroiul 2. Hai, se poate munci, director? Se poate munci. Ce? A, nu bagă? Nu bagă, dar să vină. Hai, băgața! Am mă, băieți, mai mă, că trebuie să până de seară tante căramă. O frumoasă zi de octombrie. Cred că e penultima oară. Odată mai bag atât. Odată mai bag atât. De ce? Se strică vremea, măcar să țină. Nu că ține. Da. Marfa de-a noastră, da? Eu aș vrea să mă țină, directore, să țină și tot noiembrie. Am și câțiva pescari care am reușit să-i aduc înapoi. Mai ai brădiș? Nu mai am. Pe cu brădișul ăla plecase, toți pescarii îmi plecaseră direct. N-aveam să dea. Ia uite, mă, mai aici. Da. Ia uite marfa aici. Ia stai, stai, uite și tu probă de frumusețe. Ia uite tu frumusețe de marfa. Aur! Să știi, mă. Domnul, nu mă filmezi, vrei? Da, și domnul Cornel, zâmbește, mă, că e filmat. Te consumă bateria cu tine, panoramă de ăla. Da. Gata, băi. O, frumusețe, mă. Băi, și mănâncă din prima, mă, director. Deci ăștia în 2 ore mănâncă după ce îi bag, mă. Băi, pe bune. Păi de ce vine și Romeo? A luat în Bulgaria de 4-5 ori și nu a trebuit de avem săptămâna trecută și... Pe ele le-am învățat pe peles, mă. Știu. Pe de-alea flotabile. Păi de alea portabile, alea dacă îl pleci la vivieră și... Da. Deci continuăm încărcarea, revenim cu filmare de la Populare. Smile, Cornele. Da? Smile. Îți convine, dragi, acum că nu te mai jură pescarii. Îți convine că nu te mai jură pescarii. Bun, vă așteptăm la baltă. Ne oprim ca să filmăm și la